În 2019, în Lozova a fost organizată prima ediție a Festivalului Loziei. Acest eveniment aduce în atenția tinerii generații obiceiuri, datini și tradiții populare autentice, care trebuie redescoperite, însușite și transmise generațiilor viitoare. Eu îmi doresc foarte mult ca satele Moldovei să devină sate cu oameni gospodari, sate dezvoltate cu infrastructură, cu copii sănătoși și cu oameni frumoși la chip și la suflet. Și să mergem în viață cu un deviz: de acolo unde am trecut, să lăsăm să fie mai bine decât a fost ca înainte. Festivalul Loziei aduce și un omagiu tuturor oamenilor satului, care prin simplitate, naturalețe și credință au păstrat și cultivat valorile tradiționale locale de-a lungul anilor. Nu este nimic întâmplător. Eu consider că Lozova, tocmai și exact acest festival trebuie să-l facă, Festivalul Loziei, pentru că Lozova este legată de lozie. Acum va trebui să ne gândim unde și cum să plantăm cât mai multă lozie, pentru că ele sunt și minunate, acest copac, iată-l, și să le păstrăm. Împletitul în lozie este o tradiție mai veche a localnicilor din comuna Lozova. Legenda spune că și denumirea localității ar proveni fie de la acest meșteșug, fie de la plantațiile de viță de vie, care era o îndeletnicire a lozovenilor de sute de ani. Festivalul Loziei urmărește dialogul între generații, trecerea în revistă a meșteșugurilor locale, învierea unor schimburi culturale ce presupun achiziția de obiecte, transmiterea de tehnici și meșteșuguri, susținerea și încurajarea meșterilor populari pentru a păstra și promova moștenirea culturală a satului. Mă bucur că baștinașii plecați tot mai mult pun accent pe ceea ce înseamnă baștină pe locul de unde au pornit în lume. Ministerul Culturii Cercetării anul trecut a acceptat propunerea noastră scrisă de Asociația Baștinașilor, propunerea de a organiza evenimentul Festivalul Loziei, iar cu susținerea Solidarity Fund Tele, este o organizație din Polonia, care avem implementate mai multe proiecte locale, la nivel local și regional, aici în satele Vorniceni, Lozova, Micleușeni și Dolna. Sunt partenerii noștri și în acest proiect în a organiza festivalul. Avem partenerii noștri de la organizația cehă, avem partenerii noștri din Polonia, avem primari care sunt invitați alături de noi, primarul de Micleușeni, primarul de Zobrești, și urmează să avem astăzi ca oaspete de onoare și ambasadorul Republicii Poloneze, domnul Bartolomeu Zdaniuc, pentru că este tot timpul aproape. Primarul Comunei Budri, cu care Lozova este înfrățită din 2017 și cu care am realizat un proiect în Lozova, un proiect frumos. A fost deschis centrul de pompieri salvatori, iar autospecialele care au venit în Lozova au fost donații din partea Comunei Budri, din partea primarului Joseph Marchevici. Colective de artiști amatori din mai multe localități au urcat pe scena Festivalului Loziei cu piese folclorice și dansuri populare. Gospodinile din Lozova au pregătit variate și delicioase bucate tradiționale din care au gustat oaspeții evenimentului. Ediția a doua a Festivalului Loziei, care urma să fie organizată în 2020, nu a avut loc în format fizic, însă artiștii lozoveni și-au bucurat publicul cu creațiile lor prin intermediul rețelelor de socializare, fapt pentru care au fost răsplătiți cu apreciere și admirație. Corul popular Doina Codrului din Lozova este unul din cele mai vechi colective artistice din Moldova. Fondat în 1908, corul Doina Codrului s-a manifestat decenii la rând, drept unul dintre cele mai reprezentative colective artistice de amatori din Republica Moldova. În cadrul colectivului evoluează astăzi reprezentanții unor adevărate dinastii de coriști originare din Lozova.
Ansamblul de dans popular Lozioara cucerește publicul printr-un temperament fervent și o măiestrie artistică mereu în creștere. Lozovenii de toate vârstele sunt mari amatori de muzică și dans popular. Ansamblul folcloric valorifică cântecul și portul popular, conservând și promovând astfel folclorul și în rândul generației tinere. În cultură nimic nu trebuie pierdut, totul trebuie transmis și reînnoit, zicea filosoful și poetul Constantin Noica. În acest context, Festivalul Loziei din satul Lozova, Strășeni, vine să contribuie la păstrarea tezaurului local și național prin valorificarea și perpetuarea tradițiilor.